Suntem aici cu încă un caz trist, încă o familie în nevoie din Uganda. Această mamă pe care o vedeți aici își crește singură cei 5 copii. Soțul ei a părăsit-o, iar cel mai mic are o afecțiune medicală. It doesn't move. Only sleeps. Just the father left them, abandoned them. The father abandoned them. Yes. Did they he no abandon longer- them because of the sickness? Yes. This was the cause of the separation. Mhm. Yes. Abana bebeyiza. Fratele cel mai mare din această familie are 16 ani și are deja propria afacere pentru a-și ajuta familia așa cum poate și el. Și-a construit acest mic proiect unde crește porumbei pentru a-i vinde. Fiecare porumbel îl vinde pentru $3. Copilul cel mai mic își mușcă mâinile, iar mama nu știe de ce. Ar avea nevoie de o consultație medicală să înțeleagă acest lucru. Dacă dorești și tu să ajuți, poți dona pentru un cărucior sau pentru asistență medicală. Aceste donații le poți trimite în contul asociației, specificând numele acestui caz. Îți mulțumim pentru bunătatea ta!